Ce am făcut, oameni buni? A venit valul din spatele nostru, ne-a luat pe amândoi și ne-a băgat rău. Deci vă zic, în fața lui Dumnezeu vă zic. Mie mi s-a stricat placa. Deci ne-a băgat rău, dar pe noi m-a băgat rău de tot în apă. Deci la fundul apei. Am făcut tumba prin apă, m-a luat. Am încercat să mă țin de placă, dar n-am avut nicio șansă. Și în momentul ăla, la un moment dat am simțit că nu mai pot să mai ies la afară. Și ne trăgea curentul, simțeam cum mă trăgea curentul. M-am ridicat deasupra și Arteo, te pupăm. Dragilor, ne-au băgat la fund. Mie nu mi s-a desprins aia, dar ei s-au desprins. Deci, efectiv, i s-a desprins asta, cum îi zice iubirii? I s-a desprins placa. Deci ai o... Și te ține cu ceva... Te legi cu ceva de picior și i s-a rupt funia aia, cât de groasă era, i s-a rupt. Oricum am și plătit, au zis că așa ceva, ăștia au zis că așa ceva se întâmplă foarte rar, deci nu. O trebuie să plătim 200 din ăștia, dar nu mai contează, în fine. Era să mărim și nu să plătim. În fine. Și ne-au băgat la fund. Lucia s-a panicat foarte tare, a început să plângă. Aproape. Nu, a început să plângă. Bine, dar acum nu mai zi. A început să plângă și a început să panicheze rău. Înțelegeți, oameni buni, deci, eu, când mă uitam la film, mereu imaginam oare cum ar fi să mă plâng cu tsunami, oare ce aș face? Când am văzut valul ăla, m-am băgat direct în el și așa mă făcut și m-am dus la fund și apoi am văzut o lumină, ziceai că suntem în film, am văzut o lumină și am încercat să mă duc spre ea și am ieșit la suprafață și apoi venea altul și apoi venea altul, au fost trei una după alta, am simțit că Bun. sincer. Și eu am zis să calmeze. Era să murim, asta este. Și ea era foarte panicat. Am încercat să o trag, eram foarte în larg, s-o prins cu piciorul de mine, am prins-o cu ață. Eu tot notam. Foarte greu, am ajuns abia la jumate, nici la jumate, nu știu dacă am ajuns. Foarte puțin. Ne trăgeau curenți în continuu. Tot ce făceam noi era Și până la urmă ne-a văzut un domn. Ea începea să ceară ajutor de acum, de la oameni. Bine că eu când am ieșit din apă, deci eu când mi-a luat valul și când am ieșit din apă, eu m-am panicat foarte tare pentru ea. Eu am ieșit cu capul afară și am strigat help din prima strigare, a fost help tare, ai văzut? Dar nu m-ai văzut? Nu te vedeam. Eu te vedeam. Păi erau bulbucele aia de la cum s-au făcut asta și nu te vedeam. Și am strigat help rău și după asta când te-am văzut, ți-am zis calmează-te. Da, eu sunt chiar a fost foarte ok în această Și situație. A fost foarte calm. m-am urcat pe placă și m-am dus ușor la ea. Ideea este că ea nu mai avea placa. Ea era doar ea, că placa s-a dus. Ea era singură acolo în apă. Și i-am dat placa mea și eu m-am dus și i-am căutat placa și i-am găsit placa ei, notând. Și i-am luat placa ei și după asta am început să notăm spre mal, tot am tras-o, s-a obosit vai de capul meu, dar m-am iritat rău tare tot de la placă. Deci s-a iritat foarte tare. Și până la urmă a venit un domn și ne-a scos afară. Dar n-aveți idei cum ne concentram să stăm pe mijloc. Nu cumva să ne ducem. Nu, era salvamar. Da, 100%. Deci, ideea era să nu ne ducem nici prea în dreapta, că erau valurile alea mari, nici în stânga, că erau valuri mai mici. Deci nu mai aveam deloc valuri, că ea s-a speriat foarte rău. Dar hai să vă mai arăt un pic valurile. Dar aici de unde suntem nu prea puteți să le vedeți. Deci în stânga acolo sunt valurile foarte mari. Acolo sunt alea extraordinar mari, nu aveți idei cât sunt de mari. Și aici în dreapta sunt alea mai micuțe, dar ele sunt foarte mari și așa. Numai că acum nu prea puteți să le vedeți. Și noi eram tocmai acolo. Eram în spate, rău. Nu știu dacă vedeți, sunt niște oameni pe acolo. Uitați-i, sunt acolo în spate. Unde sunt valurile. Și cam pe acolo eram noi, dar mai în spate. Mai în spate eram. Eu nu cred că domnul era salvamar. Ba da, măi, nu era salvamar. Era om care lucra, gen aici. Vă zis când ne-au văzut, ne-au întrebat unde suntem. Da, Măi, dar n-ai cum să lași niște copii să se ducă. Da, n-ai Dacă cum. sunt beginners. Da. Eu, părerea mea, sincer. Eu am zis că nu o fi așa greu. A fost ceva rău. Pentru că eram cu ea, că dacă eram singur, eu m-am panicat din cauza ei. Dacă eram singur, eu eram ok. Eu m-am panicat pentru că am respirat apă. Și eu când am văzut că nu mai ai placa, chiar atunci m-am speriat. Băi, eu am zis, unii placa aici. Și s-a întâmplat, frate. Nu m-am speriat de placă, iubirea mea, dar m-am speriat că nu știam unde s-a dus placa, gen cum te ții acum.
Și pe asta m-am gândit, băi, să o dau pe a mea. Dar era rău. Thank you. Finish? Can I do? Yes. And this. Iubire, tu îți dai seama să fi plecat placa de tot? Mara, mulțumim din suflet. Da, dragilor. Placa? Păi oricum placa o plecat de tot. Că noi am mers un pic până ce am văzut-o eu în larg. Și după asta ți-am stai tu la placă, mă duc să o iau eu. Și apoi m-am pus pe placă și am început să mă țin de eu. Păi, Dumnezeu, chiar da. Gen, era foarte greu, eu tot dădeam, dar... Mamă, deci am făcut o fereastră musculară la mâini. Dragilor, nu este ghețat. Deci am făcut, sincer, eu chiar am dat, chiar dădeam, tu nu vedeai? Iubirea mea, știu, dar fiind curență foarte mare, nu simți. Gen, n-ai văzut că eu când dădeam, eu chiar mă duceam, dar Da, dădeam tu și chiar tare. te duceai. Eu nu știam cum să fac ca tine. Eu chiar încercam. Mamă, deci nu cum s-a speriat. A început să plângă. Știți cum făcea? Făcea, vreau la mal, vreau la mal, vreau la mal acum vreau la mal. Acum vreau la mal, vreau la mal. Eu să nu mai pot. Vreau la mal, nu mai pot, nu mai pot. Deci, tu... Iubire, eu cred că mor. Eu dacă ai respirat apă... Azi că, Doamne, nu știu, poate numai 19 ani să fi trăit. Asta zis în apă. Bun, așa bărbat minunat. Și apoi, și după ce nu l-a salvat marul ăla, mi-era frică să te las singur. Prima oară am zis să nu mă ducă numai pe mine, că te trăgeau curenți în spate. Asta ai zis? Da, eu am i-am înțeles să te ducă doar pe tine, gen să te ducă pe tine prima și după asta pe mine. Nu, i-a zis că no. Să ne ia pe amândoi sau să le ia pe el primul. Dar au zis că nu. Să mă ia pe mine prima, asta ți-era ție. Mai, pe bune zic. De ce râzi? Măi, mi-era frică să te las Mamă, singură uite la și acolo. valuri mari, uite. Mamă, stai să le arăt oamenilor. Deci a zis să ne ia pe amândoi. Deci stați așa să vă arăt. Deci valul de la ne-au plăstit pe noi, ca să înțelegi. Deci credeți-mi că sunt foarte mari valurile. Voi nu vă puteți da seama cât sunt de mari. Noi am vrut aici în dreapta, dar și aici în dreapta se simt foarte mari. Dar acolo în stânga sunt ceva rău de tot. Deci nu era, a fost ceva rău. Că a fost ceva rău, sincer. A fost ca într-un film. Ca într-un film? Horror. Sincer. După aia mi-a făcut filme. Gen că după aia mă gândeam ce... Doamne, dacă ar afla tata, să ne zic cu tata. Nu știu dacă o să le zic la lor. Dar nu ne mai băgăm. Sincer. Adică ei una nu-i mai trebuie 100%. Eu aș mai fi vrut, sincer, dar pe moment am obosit prea tare și îmi tremură tot corpul și acum. Pentru că am obosit foarte tare, că am dat în continuu, fără oprire. Îți dai seama că eu încercam să te trag și pe tine. Da. Și oboseam foarte tare, că e De foarte două greu. ori. E foarte greu. Mi-e prea greu, nu știu cum fac oamenii să Mulțumim, Mara. Sincer. Iubirea mea, dacă ești singur și trebuie să ai grijă doar de tine, Jetex, mulțumim. Eu dacă mă duc, mie nu mi-e frică, că mie chiar dacă... Mara, mulțumim din suflet, scumpo. Mulțumim, Mara. Mulțumim din suflet. După o zi grea, Chiar dacă, să zicem, că eu m-aș duce și m-ar băga la fund, nu m-aș panica atât de tare, pentru că eu imediat ies. Dar ea s-o panica foarte tare. Eu eram să mă mai nec odată când eram cu mama. da? Mama, tata și sora mea. Și ce ai făcut atunci? Păi, hai că-ți explic. Teodor, mulțumim din suflet, Arteo. Te iubim. Mulțumim. Deci, Vrei? nu. Atunci, treaba a fost în felul următor. Nu știu cum să țin telefonul să vedeți și pe ea. Așa. Deci atunci treaba a fost în felul următor.
sora mea s-a dus un pic mai în dreapta. Eram în Italia. Era sub placa? Nu. Eram în Italia și eram fix la mal. Dar acolo, în locul ăla, plaja, adică apa, era mare deodată, nu trebuia să te bagi. Deci, cum te băgai, cum era mare rău. Și sora mea, la un moment dat, nu știu cum s-a dus un pic mai în dreapta și a prins un gol. Și în momentul ăla, ne zicea nouă, tata, gen strigarea tata mă nec, și să vezi cum face acum ăla. Și eu cu mama și cu tata râdeam de ea. Băi, râdeam de ea că noi credeam că glumești. Că noi unde eram noi, apa nu era așa de mare și în dreapta acolo era foarte mare. Voi credeați că Da, noi am crezut că glumești. păcălește. Băi, când a început să plângă Marta odată, n-ai idee și când a început să facă, tata și-o dat seama. Ei, și când și-o dat seama, Credeați că s-a luat da, ei, și când și-o dat seama, tata s-a dus după ea și-o scos-o. Dar greu, tu ai să vezi că se chinuia. Ei, și la un moment dat eu am plecat și eu să mă duc să o ajut. Și mama după mine. Și am intrat și noi în apa mare. Și acum fii atent, toată lumea era la mal. Eu mă chinuiam să ies la mal și mama mă împingea de umeri, ea încercat să mă scoată, auzi, ea încercat să mă scoată. Și mă împingea ca să ridice și pe ea, că nu mai putea să mai riscări. Și în momentul ăla era să mă nec și eu și toți patru proști la mal. Eram, fără Caterică. Toți patru eram la mal și ne necam la mal ca să vedeți și voi cap. N-ați văzut așa ceva. Și la un moment dat ne-a văzut doi oameni și au zis, hai proștilor, ce faceți? Dați-mă mână. Păi pe mine m-am prins. Mama a încercat să mă salveze pe mine. Că am ajuns în apa aia mare, toți patru. Și nu mai puteam să mai ieșim de acolo. Eu eram mic, aveam 10 ani, 9 ani, nu știu. Și mama, în loc să mă ridice, a încercat să mă ridice, dar ea se ducea și ea la fund. Și ea când încerca să mă ridice, m-a apăsat și pe mine. Și ne duceam toți. Și la un moment dat mi-a dat un om... Nu. Și la un moment dat mi-a dat un om mâna și mi-a ajutat pe toți să ieșim. Hai, mamă! Noi râdem acum, da. Da, chiar ne iubește Dumnezeu. Noi râdem acum, dar Lucica plângea. Măi, am început să fac rugăciuni. Dar ziceam cu vocii toate, Doamne, ajută-ne să mergem la mal. Este un